Haide. Ce faci? Bine. Haideți să mai facem așa. Ia băgane aici. Ia florile și dă-i lui mireasă. Ia și tu flori și dă-i lui mireasă. Ține și tu. Că poți să... Hai puțin așa. Nu băgăți de gât. Păi nu, dar acum oprim. Oprim. Hai, acum oprim, oprește, că nu știu să oprește. Hai să ieșim să dăm florile la mireasă. Hai, Florică, vină încoace. Hai. Ia, Bogdane, dă-i mireasă. Pentru domnișoara mireasă aici. Dăruiește-i. Ia asta. Ai lăsat-o pe urmă. Ia. Ia copil. Hai, scoate acolo. Unde este sacul? Carmen, desface, Andrei, desfaci tu șampania, mamă. Desfacă-o, să vină și stai și jos. Stai jos. Zica pe Facebook, știi, că a spus așa. Și zice, nu știu unde să bem o cafea. Dar acolo și se folosește, ia să zic. Aici. Și cum te simți? Mi-a spus și că ai fost zica că ești așa. Dar și eu zic că de ce? Nu, așa să ești jos. Am înțeles. Așa ești jos. Eu am văzut, n-aș vrea să eu timp, da? Nu vreau să care filmează. Pe că am să fac așa. Chiar așa am zis și... Toată lumea. Mai bine poza cu telefon. Și gata. Nu după m-am spus că era din aceea. Da?